Alex Moldovan, care este scriitor, traducător, și de la o sesiune de dimineață care a fost într-un grup restrâns, am aflat și că crede foarte mult în valoarea întâlnirii cu copiii, cu cititorii, în dialogul cu ei și facilitează ateliere de scriere creative, ludice și are, deci, o să ne spună mai mult despre modul în care vede el inclusiv sensul acestor activități pentru a susține această putere a cuvintelor de a ne transforma. Da, mulțumesc pentru această primire. Bună ziua, vă mulțumesc foarte mult că sunteți aici alături de noi, fizic sau online, în funcție de fiecare. Știu că ora poate nu e cea mai potrivită pentru prezența fizică, dar online cu siguranță că toată lumea este acum la birou și așteaptă să plece acasă. Așa că poate să stea cu un ochi sau cu o ureche pe transmisia aceasta. Aveam o întrebare, Corina, acolo pe care te-aș ruga dacă poți să o repeți în deschiderea pe care ai făcut-o. Hai că o și citesc așa cum te am rog vrut să o formulez. Perfect. Că nu știu dacă mi-a ieșit așa. A ieșit foarte bine. Cum facem ca literatura și cultura scrisă să schimbe viețile oamenilor, să fie mai aproape și să aibă un rol semnificativ în viața celor care interacționează cu ea. Ok, deci cum facem lucrurile la modul cel mai practic? Și intervenția mea din ziua aceasta va avea o componentă foarte aplicată, foarte practică, adică pornesc de la lucrurile pe care le-am făcut eu pentru a ajunge cât mai aproape de cititorii mei, pentru a ajunge cât mai aproape de cititorii mei copii. Eu fiind autor de literatură pentru copii, e limpede care este, mă rog, focusul activității mele. Și există 3 paliere pe care am lucrat, sunt așa defalcate în timp, cumva. Primul lucru pe care l-am făcut, desigur, după ce am început să scriu acum 10-11 ani cărți pentru copii și cărțile au apărut, a fost să încerc să mă întâlnesc cu cititorii mei. Mi s-a părut de la bun început că este foarte, foarte important ca pentru un scriitor, mai ales un scriitor de cărți pentru copii, să se întâlnească cu cei cărora li se adresează. Zona asta oricum era defavorizată, să zicem, ca multe altele din România. Acum 10-12 ani era aproape imposibil pentru un scriitor român de literatură pentru copii să publice o carte în România la o editură importantă. Editorii erau convinși că autorii români sunt, habar n-am, mai slabi, mai nevandabili, habar n-am care era exact ce era în capul lor. Dar a existat un moment de boom, acum vreo 10-12 ani, în care autorii români au început în sfârșit să scrie și să fie publicați și ilustrați. Pentru că și asta e o componentă foarte importantă, cea a ilustrațiilor în literatura pentru copii. Și ăla a fost momentul în care toată lumea și-a dat seama că există și acești autori vii. Pentru că ăsta e un loc comun pe care colegii mei scriitori îl știu foarte bine. În momentul în care ajungem în școli și începem să vorbim cu elevii, mulți dintre ei se miră că există autori în viață. Și ne întreabă așa foarte mirați, dar cum există autori vii? Credeam că autorii sunt toți morți. Și sunt figurile la alb-negru de pe holurile școlilor, la care, în general bărbați, da, la care ne închinăm cu sfințenie la fiecare sfârșit de an școlar când se apropie examenele. Sau în ianuarie, sau în funcție de în 15 ianuarie, când nu e așa. Nu o să intrăm în detalii. Și în momentul ăla mi-am dat seama că este foarte, foarte important și pentru mine să ajung printre cititorii, printre copii. Așa că am început am început cu niște invitații pe care le-am primit de la învățători, de la profesori, care, auzind de existența mea, a noastră de fapt, au început să ne cheme în școli. Și cu timpul am dus tot acest demers la un nivel, cum să spun, i-am dat un caracter regulat. În sensul că am în momentul ăsta, nu chiar săptămânal, dar aproape săptămânal, câte o invitație de a veni și a mă întâlni cu cititorii mei. Și ăsta mi se pare că e un lucru foarte important și pentru mine și pentru ei. Pentru că au ocazia să pună întrebări. De obicei, întâlnirile mele se desfășoară sub forma unor sesiuni de Q&A. Adică mă duc în fața lor, mă prezint, le spun 2-3 cuvinte despre cine sunt, ce fac și le spun că nu o să le citesc din cărțile mele,
și nu vreau să le țin discursuri, pentru că nu știu să țin discursuri și nu știu dacă aș ști, nu le-aș ține. Îi rog, în schimb, să îmi pună întrebări legate de scris, de citit, de cărți, întrebări despre tot ce își doresc ei să afle de la un adult care vine din afara sistemului. Și asta e un alt aspect foarte, foarte important. Faptul că eu mă duc acolo și am niște intervenții punctuale face ca aceste, întâlniri ale mele să fie deosebite de întâlnirile și de discuțiile pe care le au copiii cu învățătorii, profesorii, părinți, educatori în general. Și asta îmi ușurează cumva mie munca, dar poate să le ofere niște soluții educatorilor, profesorilor despre care vorbeam. În sensul că pot apărea întotdeauna la întâlnirea asta între autor și copii, pot apărea idei noi. Și întotdeauna lucrurile se desfășoară până la urmă foarte bine, chiar dacă uneori discuțiile încep așa mai șovăielnic, mai copiii sunt temători, nu sunt neapărat obișnuiți să ridice mâna și să adreseze întrebări adulților, again, vorbe de autoritate, dar de obicei se termină totul foarte bine, cu un selfie, cu o discuție foarte relaxată, îi rog să-mi spună pe nume, să ne tutuim, să fim foarte relaxați măcar în acea oră. Și ce să zic, că dacă îi mai scap și de o oră de mate sau de chimie, mulțumirile lor se transformă uneori în aplauze. Depinde în funcție de context. Dar uite, asta este o chestie care ar trebui multiplicată și ar trebui replicată și s-ar putea face cu niște mijloace infime la nivelul unei țări. Cu un buget ridicol de mic s-ar putea face niște caravane cu caracter periodic, nu ca pe niște intervenții, după cum spuneam, punctuale, în care scriitorii să meargă prin școli, să se întâlnească cu elevii. Și asta e o chestie la care visez de foarte mulți ani. Fondurile ar trebui să fie, așa cum spuneam, minime, pentru că sunt, în primul rând, foarte puțini astfel de scriitori în România și n-ai avea de unde să scoți mai mulți într-un timp foarte scurt. Așa că asta mi s-ar părea minunată, o idee minunată și o idee care este validată de experiența mea. Ăsta ar fi un prim nivel dintre cele trei despre care vorbeam la început. În al doilea nivel e legat tot de faptul că am simțit nevoia să fiu cât mai aproape și să aud ce gândesc acești copii. Pentru că n-a scris pentru ei. Eu sunt un adult de aproape 50 de ani care încearcă să scrie pentru copii de 8, 10, 12 ani. Și decalajul ăsta, vă dați seama, este fantastic. Nu o să pot să spun niciodată că știu cu adevărat ce gândesc ei și ce au în cap, pentru că nu se întâmplă așa. Dar pot să încerc. Și șansele ca lucrurile astea să se apropie, cumva universul ăsta să apropie, sunt mai mari dacă încerci. Și apropierea asta nu poate veni decât de la noi, de la scriitori. Așa că, gândindu-mă, stând și cugetând la locul unde își petrec tinerii mei cititori cel mai mult timp, mi-am făcut cont pe TikTok. Asta era acum vreo 3 ani de zile. Era o perioadă în care niciun adult sănătos la cap nu avea cont pe TikTok. Se fereau toți ca dracu de această rețea de socializare și încercau să stea cât mai departe. Deci era o stigmă de-a dreptul. Și mi-am dat seama că 90% dintre copii stau toată ziua pe TikTok. Și mi-am făcut contul ăsta, am început să public filmulețe, făceam recomandări de cărți. În câteva luni am ajuns pe la 7-8 mii de followers. De copii care au găsit un reper în mocirla de care se fereau adulții sănătoși la cap, despre care vorbeam. Și ăla a fost un punct de plecare, am continuat să fac lucrul ăsta un an sau doi. Evident că după aceea am obosit și m-am plictisit, pentru că și attention spamul meu este tot așa ca lui fiul meu, care are 10 ani. Dar după ce n-am mai făcut eu lucrul ăsta, au apărut foarte mulți booktokeri, oameni în general tineri, care prezintă cărți, fac recomandări și fac o treabă foarte, foarte mișto. Îi urmăresc în continuare, sunt tot mai mulți, deci sunt 10.000 de copii și de tineri care au nevoie doar de cineva care să le spună, să le ofere un minim ghidaj. Și ce să zic, în ultimul an, majoritatea prietenilor și cunoscuților care
priveau așa cumva de sus, dar tot fenomenul ăsta TikTok, îmi cer prietenia pe TikTok. Pentru că și-au făcut și ei cont, că nu puteau să rămână în urma căruței. Și din când în când așa m-am bun, că uite cum se schimbă lucrurile și cum se întoarce roata. Deci mi s-a părut vital să fiu acolo și să încerc. Și cum să zic, n-a mers totdeauna foarte bine, dar am încercat să îmi dau seama ce gândesc și acolo sunt cel mai liberi. Acolo sunt cu adevărat așa cum cât de în măsura în care putem să ajungem la mintea lor, acolo o să ajungem. Și mă rog, acolo, nu doar acolo, dar asta este o portiță spre mintea lor, spre mintea copiilor și da, mi-am asumat, ce să zic, stigma asta că uite și-a făcut cont de TikTok la vârsta lui, pune filmulețe cu tâmpenii pe rețele. Deci încă ești activ și... Încă sunt activ, mai intru pe TikTok și vreau să fiu la curent cu ce se întâmplă. Deja sunt autori celebri care au cont pe TikTok, care postează tot timpul acolo, habar n-am, recomandări de cărți, vorbesc despre procesul de creație. Și asta este una dintre prejudecățile legate de TikTok, că totul este o mizerie, o mocirlă acolo. Nu este adevărat. TikTok-ul este cea mai fidelă oglindă a noastră. Dacă ți apar chestiile alea în feed, probabil că alea le cauți. Pentru că mie mi-apar de obicei lecții de chitară, chestii legate de anumiți politicieni pe care îi urmăresc și tot felul de discuții și texte legate de literatură. Și evident și porcăriile. Dar asta este așa. Pot să zic puțin de porcării, că am studiat mult algoritmii TikTok. Sigur. Nu înseamnă neapărat cauți prostiile alea. TikTok are acest algoritm în care din când în când îți bagă câteva secunde ce nu te interesează și nu urmărești, ca să vadă dacă prinzi clickbait-ul sau nu. Așa este, perfect de acord și chiar îi mulțumesc pentru asta, pentru că e și plictisitor să te uiți doar la lecții de chitară și la cărți. Dar trebuie să mai vedem și niște porcării, că suntem oameni. Și nu mai place și nouă o bârfă, o chestie. În fine. Da, și ăsta ar fi cel de-al doilea palier pe care am încercat să lucrez. Iar acum 1 an și 3-4 luni am avut ideea de a interveni tot așa în spațiul public, înființând un newsletter. Adică un mail pe care îl trimit săptămânal abonaților mei, în care fac recomandări de cărți pentru copii și le vorbesc despre știri legate de zona asta, din zona literară, mă rog, cărți pentru copii, dar nu numai, din zona educațională, tot ce mi se pare mie interesant. Și acest newsletter pe care puteți să-l accesați, foarte simplu, cu acest QR code pe care îl vedeți pe ecranul de deasupra mea. Da. Așa, puteți să vă abonați în fiecare vineri dimineață sau la prânz, în funcție de ora la care mă trezesc. Puteți primi acest mail, vă puteți abona cu plată dacă vreți și vă mulțumesc în avans. Există și un abonament pe care puteți să-l faceți acolo ca să ajutați noi așa la întreținerea bunei mele dispoziții. Și noi așteptăm după acest forum un update legat de creșterea numărului de followers și de abonați plătiți la acest newsletter. Facem și lucrul ăsta, sigur că da. Și asta mi s-a părut iarăși un lucru foarte mișto, pentru că am ajuns deja la peste 2000 de abonați. Deci există 2000 de oameni care primesc mail-ul ăsta săptămânal și mi se pare fantastic. Cumva că, oricum, sunt niște cărți alese cu grijă, sunt niște cărți pe care le-am citit și pe care le-am, mă rog, selecție curatoriată foarte atent. Nu recomand cărți care nu mi se pare că se potrivesc. De obicei, recomand și vârsta la care se citește fiecare carte și, nu ce să zic, că niciuna dintre aceste acțiuni ale mele nu face minuni în sine, dar toate la oaltă și coroborate cu lucruri pe care le fac alți oameni. Eu cred că mai pun așa un picuț, o pietricică, o cărămidă mai mică la construcția asta pe care vrem să o facem noi cu toții, adică să aducem cartea către copii, către cititori. Cât timp mai am la dispoziție, oare? E ok? Pot să încurunez discursul? Da, absolut. Prin a vă mulțumi din nou. Mai avem și timp de rotunjirea. Ok.
Da, deci un singur lucru vreau să mai spun, sunt printre oamenii care resping o altă prejudecată, zic eu, cea potrivit căreia copiii din ziua de astăzi nu citesc. Habar n-aveți cât de mult citesc copiii din ziua de astăzi față de copiii din anii 90, să spunem. Și aici ne stau mărturie cifrele. În librării, cărți, camerele, încăperile destinate cărților pentru copii au crescut în dimensiune fantastică în ultimul deceniu. Și cifrele pe care am de la edituri vorbesc despre același lucru. Nu mi se pare că copiii din ziua de astăzi citesc mai puțin decât copiii de pe vremea mea, din anii 80, când da, știu care erau tirajele, dar știu foarte bine și câți dintre colegii mei citeau cărți. Și nu erau mai mulți decât acum. Eu cam asta am avut de spus. Și eu vă mulțumesc.